Ghiam s-a născut pe 20 mai 1989 în Chișinău. Își face studiile la Colegiul de Muzică Ștefan Neaga, specialitatea dirijat coral, iar apoi la Academie de Studii Economice, Facultatea Turism. Are master în publicitate și relații publice, dar și în psihologie. În 2009 devine om de televiziune cu acte în regulă. De-a lungul carierei în televiziune prezintă mai multe proiecte matinale. Publicul o cunoaște ca prezentatoarea unor evenimente de amploare, cum ar fi Eurovision România și Cerbul de Aur. În prezent predă ore de dicție. Azi, la Istoriile Gloriei, o femeie împlinită care susține că viața este frumoasă și în contextul în care a decis conștient să nu mai apară în fiecare zi pe ecranul televizorului, Ilinca Avram. Ilinca, bine ai venit! Bine te-am găsit, mulțumesc pentru invitație! Încă mare drag, mie îmi place cum se aranjează lucrurile și cum face viața asta, că ne putem schimba cu rolurile. De obicei, tu ești aia care pune întrebări. Sau punea întrebări, eu răspundeam cu mințica, acum e invers. Să-mi fie frică? Nu, de ce? De fiecare dată pun întrebări care aș vrea și eu să le primesc, știi? Așa, nu obraznice, dar te-am avertizat că avem întrebări de la public. Mai e timp până acolo și mi-aș dori foarte mult ca în acest interviu să te redescoperim, pentru că oamenii oricum te cunosc de la televizor. Pentru că ai fost parte din mai multe echipe de la diverse televiziuni din această țară și nu numai și fața ta se asociază cu televiziunea, oricum, deși tu acum nu mai faci televiziune. Da, corect, nu mai fac televiziune de vreo 2 ani, dar sunt sigură că voi reveni la un moment dat, aștept proiectul potrivit ca să revin. Am mai avut oferte, dar nu m-am regăsit în acele oferte și aștept ceva care să-mi fie și mie interesant și să fie poate ceva nou. Tu nu ai închis ușa mass mediei în spatele tău? A, nu, niciodată. Mai ales televiziunea este dragostea mea. Eu de mică fac televiziune. Am prezentat o mulțime de emisiuni pentru copii și atunci eu cred că pe la 12 ani deja aveam emisiunea mea pentru copii, 2 ore plus trăiezi se numea. Și în fiecare duminică filmam, deci eu sunt obișnuită cu televiziunea de mic copil. Există viață după televiziune? Oh, da. Mai ales după emisiunea matinală, da. La o emisiune matinală, la cât trebuie să te trezești dimineața? Păi eu am prezentat 3 emisiuni matinale. Bună dimineața la Moldova 1, Deșteptarea la Jurnal TV și Matinalii la TVR Moldova. Și programul a fost diferit. Mi-aduc aminte, la Moldova 1 aveam perioade în care mă trezeam la 3:30, ca să pot să ajung pe la un 5 la emisiune, pentru că la 6 deja începea și pe la un 4:30-5 deja trebuia să fiu. Și mi se pare că odată ce ai terminat-o cu matinalele, ești foarte bine. Adică trezitul de dimineață nu-ți lipsește neapărat. Nu. Îmi lipsește televiziunea, îmi lipsește echipa, îmi lipsesc oamenii minunați cu care am lucrat, acea atmosferă de televiziune, dar nu, trezitul de dimineață, nu cred că aș mai putea. Mă trezesc și acum, clar, dacă e nevoie, la 7, dar nu, mă alint, mă răsfăț, acum mă trezesc 8:30, 9. De ce ai plecat de la ultimul matinal? Pentru că m-am mutat din țară, am plecat în California și cumva simțeam nevoie de o schimbare. Eu, în general, în viața mea, odată la 3-4 ani schimb ceva, ceva major. Casa, țara, domeniul de activitate, ceva așa, care să simt. Ilinca, te uiți în calendar, aha, au trecut 4 ani, gata, mâine schimb. Sau se întâmplă firesc? Se întâmplă firesc, simt așa o nevoie în suflet și zic, ok, ceva se întâmplă, ceva trebuie de schimbat. Și după aia stau și mă gândesc ce am schimbat major în ultimii ani și zic, ok, au trecut 3 ani și deja și prietenii știu. Și te înțeleg, au trecut 3-4 ani, ai nevoie de o schimbare. Dar mi-am dat seama de unde vine asta. Vine din școală, pentru că eu am mers de 6 ani la școală. Nu, stai puțin, deci eu la grădiniță am fost într-o grupă, apoi nu mi-a plăcut grupa, m-am schimbat în grupa pregătitoare, chiar dacă aveam 5 ani. După care m-am dus în clasa 1 și clasa 2 la liceul Gheorghe Asachi. Apoi m-am mutat la liceul Prometeu, am făcut a 3-a și a 4-a. Și după a 3-a și a 4-a, îți dai seama că iarăși muți clasa, da? Am rămas în același liceu, dar am schimbat clasa, deci iarăși oameni noi.
Apoi colegiul de muzică Ștefan Neaga, și Ștefan Neaga se face 4 ani, eu l-am făcut 3 ani pentru că am făcut 2 ani într-un an. Bine, și la liceu am făcut 2 ani într-un an. Pentru că erai foarte bună? Da, eu la 14 ani am intrat la colegiu, în timp ce la 16 ani se intră la colegiu și... Și ai studiat muzica? Am studiat muzica și anul 3 și 4 l-am făcut într-un an și anul... anul 2 și 3 l-am făcut într-un an și cumva anul 4 deja când eram, am zis să nu mă plictisesc și am mers și la facultate și făceam facultatea ASEM paralel cu anul 4 de la Colegiul de Muzică Ștefan Neaga. Asta de ce se întâmplă în viața ta? Pentru că nu știi exact ce îți dorești sau vrei să faci mai multe odată? Cred că asta a început din dorința mamei, pentru că ea a văzut că atât timp cât eu sunt foarte ocupată, sunt mult mai activă și mult mai energică decât dacă îmi dai timp liber și eu stau și lenevesc. Și îmi plăcea foarte mult ceea ce făceam și întotdeauna făceam și teatru și muzică și spectacole și absolut tot ce vrei. Și la colegiu în general începeam la 8 și jumătate și încheiam la... la 8 începeam și încheiam la 7 seara. Dar când la un instrument? La pian puțin, foarte puțin, adică rușinos de puțin după 4 ani de colegiu, dar eu am făcut dirijat coral, așa că... Și până la urmă ți-ai dat seama că îți place televiziunea mai mult decât muzica, decât ce ai studiat la ASEM? Da, la ASEM am făcut turism. Noi râdeam ce o să fiți după ce o să absolviți, turiști, și exact asta sunt. Bine, după aia mai am un master în reclamă și relații publice și mai am un master în psihologie. Și ai și mai făcut haine. Și am mai făcut și haine, da, deci de toate. Le-am încercat pe toate, dar și am făcut și filme, te rog. Da, dar l-ai văzut pe Steven Seagal? Sigur că da, am făcut 4-5 filme cu el. Am și o istorie haioasă că trebuia să plece din țară și a zis, fără Ilinca nu plec. Da. Și de nevoie a trebuit să plec pentru că de nu omul era să rămână și cheltuielile erau să fie foarte mari și nu puteam să le organizăm. Și cum am trecut prea repede peste faptul că te-ai mutat în California. Așa. Te-ai mutat cu gândul că acolo rămâi? Eu niciodată nu am gândul acolo rămân și nu înțeleg atitudinea asta, gata, de parcă am decis și gata, tot restul vieții acolo o să fiu. Nu, eu am o viață lungă în față și sunt atât de multe lucruri pe care aș vrea să le încerc și locuri în care aș vrea să trăiesc și nu văd gata, aici mai mult nu mă mut sau când m-am mutat înapoi, gata, ai revenit de tot în țară. Ce înseamnă de tot? Pe o perioadă, acum nu știu, vor fi 3 luni, 3 ani, 30 de ani, habar n-am. Ești nomadă de felul tău. Sunt. Bine, dar trebuie să se întâmple ceva ca tu să alegi California și nu Austria, de exemplu, da? De ce da, acolo? Sigur, pentru că partenerul meu, iubitul meu, avea o treabă acolo, trebuia să se mute și atunci am decis să mă mut cu el. Și cum ți s-a părut Statele Unite? Viața peste ocean? Nu pot să generalizez pentru că America este foarte mare, sunt, nu știu exact câte state, dar sunt o mulțime de state și în fiecare este diferit. Da? Deci dacă aș povesti doar despre viața pe care am avut-o eu în Silicon Valley, cumva aș generaliza. În New York e cu totul altceva, în Vermont, în Chicago sau, nu știu, în orășele mai mici e cu totul altceva. Mi-a plăcut infrastructura, asta da, oamenii zâmbitori. Și natura. Natura impresionantă asta, da, chiar mi-a plăcut. Te mai întorci acolo? Iubitul e pe loc? E acolo? Nu, s-a reîntors acasă, aici, în Moldova. Așa că nu mai plecăm. Poate cândva, undeva, iarăși o să ne mutăm. Eu am visul ăsta să pot să trăiesc, să locuiesc câteva luni, cel puțin, în alte părți ale lumii, ca să văd, nu doar să mă duc turist o săptămână, 10 zile, dar să stau acolo cu localnicii și să descoper cum este viața lor acolo, cum gândesc, ce îi motivează. Tu ești acum doamna profesoară. Predai ore de dicție. Și îți place? Ador. Ador ceea ce fac și îmi dau seama că cumva toate lucrurile așa au fost așezate de univers ca eu să ajung să fac asta acum. Pentru că niciodată era așa undeva poate cumva să fac ore de dicție, dar asta a fost de mult. Dar s-au aranjat lucrurile în așa fel încât am început să fac asta și am descoperit și descoperă în continuu ceea ce îmi place să fac. Și bine, eu sunt așa puțin mai dusă cu Pluta în ideea în care chiar ieri râdeam cu o cursantă de-a mea și îmi zicea
Păi da, eu cum să fac? Tu îmi zici că trebuie să relaxezi limba. Zic, păi da, uite, dacă tu nu relaxezi limba, sunetul se duce acolo, dar dacă tu o relaxezi, sunetul se duce acolo. Și îmi zic, dar tu de unde știi asta? Și eu zic, nu o să mă crezi. Eu, chiar și seara înainte de culcare, eu zic, ok, dar cum să, dacă el pronunță cuvântul așa, dar de unde sunetul iese așa? Și încep eu să mă joc cu în gură ce se întâmplă, cum pronunți anumite sunete, cum le scoți. Adică tu ești curioasă de felul tău. Da, și stau, aha, dar dacă eu pun limba așa, dar dacă eu cobor așa, dar cum să explic omului cum să facă? Dar cum să motivez să deschidă gura? Așa că, da, sunt în continuu așa să aflu mai multe. Tu crezi în fraza și o promovezi, fraza asta, pentru o viață frumoasă, vorbește frumos. Iar întrebarea mea ar fi, vreodată tu înjuri? Da, dar cum să nu? Sigur că da. Și vorbesc și cu rusisme. Și întotdeauna și mă străduiesc să zic în fiecare interviu că fac asta. Doar că nu o fac în continuu. Adică nu spun rusisme de dimineață până seara. Le folosesc într-un anumit context sau spun o frază întreagă. Dar nu e 30-40% din limbajul meu. E poate un 5%. Iar în jurături, da, cum să nu? Ci nu mă enervez. Sunt eu pacifistă și par foarte bună la inimă. Eu sunt bună la inimă, dar când mă enervez, sunt iute de gura. Dar, în schimb, uite, le ziceam cursanților și trebuie să mă promovez și eu și să o încerc. În loc să înjuri, pur și simplu e un exercițiu de dicție. Spre exemplu, titiridvă, titvă, dar ultimele cuvinte alea complicate. Des titiridvi, titiridvitura, titiridvei, titvei. Și uite, să o zici ca o înjurătoare. Des titiridvi, titiridvitura, titiridvei, titvei. Da? Și uite, și ți-ai îmbunătățit și dicția și pe nimeni n-ai înjurat. Da, pare ciudat într-o parte, dar omul care știe de ce o face... Da, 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 și cu inima păcată. Dar ce greșeli de vorbire te enervează cel mai mult la moldoveni? Vrei? Tu vrei. Da, tu apropo, vrei. Apropo, ia hai să le subliniem, da, oamenilor. Așadar, e corect să spui vrei dacă spunem la timpul imperfect. Adică eu vream, tu vrei, el, ea vrea, noi vream, voi vreați. Și la ultima nu sunt sigură cum e. Dar la prezent, da, spunem eu vreau, tu vrei. Înțeleg de unde vine confuzia, eu vreau, tu vrei. Dar nu, eu vreau, tu vrei. Dar tu faci observații. Da. Da. Și nu primești după aia în cap? Nu, foarte rar. Am avut o singură dată că am corectat pe cineva că nu e, că e pleonasm, să zicem, o marea majoritate și mi-au zis că de fapt este corect, este excepție. Am verificat și într-adevăr este excepție, dar este total ilogică această excepție. Adică dacă zici marea majoritate pentru că ai în vedere că sunt 90%, atunci zici cu o majoritate de 90%. Da? Dar marea majoritate, cumva majoritate, deja înseamnă, da, partea mai mare. Dar parcă nu atât de mult deranjează precum acel tu vrei. Da, sau recetă. Recetă, atunci când, da, e vorba de mâncare. Eu tare retrăiesc, da, adică eu îmi fac griji. A retrăi înseamnă trăi același moment din nou. Eu toată viața am zis vroiam. Da? E voiam. I-am aflat acum vreo 2 ani că e voiam și de atunci deja mi-a intrat, cred, voiam să spun, dar mi-a durat o perioadă, mă autocorectam. Am mai scăpat de vreo câteva ori hotele, când e hoteluri. Adică nu, nu sunt... Aeroportul. Asta n-am auzit-o. N-ai auzit-o? Nu. Apropo, am aflat acum de la niște prieteni din România că e greșit să spui sunt încrezut în mine, pentru că are o conotație, da, negativă. Adică am încredere în mine. Da, ai încredere în tine. Da. Iar oamenii noștri folosesc tot timpul. Eu sunt încrezut că... Nu, încrezut înseamnă sunt... Așa, cu aere, cumva. Da, puțin, da, puțin arogant. Arogant, exact, exact. Exact. Deci eu aici o mică confuzie. Dar ideea este să vrei să devii mai bun. Asta, adică nu e că eu sunt perfectă, că le zic tuturor, dar nu sunt perfectă. O să mă auziți și înjurând și vorbind și cu rusisme și de toate. Că acum știi cum o să zic, că lumea mă aude pe stradă sau nu știu ceva și aole, uite, ea promovează unul, dar zice altceva. Nu! Ilinca, dar ai noștri sunt pregătiți pentru schimbare, pentru dezvoltare, pentru a vorbi frumos, corect? Dar cum să nu? Ai cursanți mulți? Am, slavă Domnului, mă bucur tare mult de ei și de evoluția pe care o au, dar tuturor le zic la început, nu există bagheta magică. Mi-ar plăcea să o am, dar nu există. Adică nu ai cum să înveți să comunici mai bine doar ascultând pe cineva. E ca și cum dacă eu aș asculta muzică în continuu, aș învăța să cânt. Dar eu nu învăț să cânt dacă eu nu încerc să cânt, corect? Așa este. Așa e și cu comunicarea. Dacă nu încerci, n-ai de unde. Dacă doar o să mă asculți pe mine cum eu zic, hai, trebuie să ai încredere în tine, trebuie să zâmbești, trebuie să nu știu ce,
tot să te uiți și o să zici bine. Dacă nu încerci, nici nu o să reușești. În ultima vreme, în general, se vede și pe sticla de la televizor că foarte mult se promovează dialectul. E de bine sau e de rău acest lucru? Nu e nici de bine, nici de rău, după părerea mea. E un trend acum. E ok, mie îmi plac dialectele, îmi place și dialectul ardelenesc și al nostru. Nu am o problemă cu asta. Am o problemă când nu știm să folosim cuvintele în limba română. Când în loc de mereu spui pastaiana. Da? Și tu pur și simplu nu știi cuvântul, că există cuvântul mereu în limba sau română. Mai pe scurt. Da, caroce. Și uite, tu ți-ai dorit dintotdeauna să vorbești frumos, să scapi de accentul basarabean, ăsta din Chișinău, care este. Ți-ai propus acest lucru, ai fost la cursuri în București, ai avut acolo și oferte foarte frumoase, ai prezentat Cerbul de Aur, ai prezentat Eurovision în România, ai avut ofertele acelea pe platoul de filmare. Deci parcă sunt foarte multe oportunități frumoase pentru tine, dincolo de Prut. De ce ai revenit? Păi, dacă nu reveneam, nu aveam acele oportunități frumoase, pentru că eu am revenit în Moldova pentru invitația de la TVR Moldova, Matinalii, și abia după ce am început să prezint TVR Moldova, Matinalii, au venit și ofertele cu Cerbul de Aur și Eurovision România. Adică dacă nu reveneam, ele nu erau să fie. Dar nu regret nicio clipă că am revenit. Mie îmi place foarte mult la Chișinău. Eu am o gașcă de oameni extraordinar de faină și această gașcă de oameni într-o oarecare măsură mă ține aici. Bine, familia mea este la București, toată lumea, și atunci aș vrea să fac naveta mai des posibil, să-mi văd băieții crescând. Sora mea are 2 copii și eu le zic băieții mei, băieții noștri, da? Sora mea e născută, sunt băieții noștri. Ai schimbat scutece? Dar cum să nu? Bine, noi avem o relație foarte apropiată, chiar dacă ne vedem rar. Eu când merg, sora mea, vin copiii la ea și zice, nu, a doua mama a venit, vă rog frumos, uitați-o acolo. Bine, în glumă, clar. Uh-huh. Dar da, suntem foarte apropiați. Te simți aici la Chișinău utilă? Da, mă simt foarte utilă aici la Chișinău, pentru că datorită la ceea ce fac, cursurile de dicție și arta vorbirii în public, reușesc să cunosc atât de mulți oameni interesanți din diferite domenii, care sunt dornici să povestească, să vorbească, să capete mai multă încredere în propria persoană. Orice ce fac eu, foarte multă lume îmi zice, Ilinca, eu vin la tine ca la terapie, nu ca la ore de dicție. Lumea confundă și crede că vine la mine și o să facă doar exerciții de dicție și atât. Eu nu fac asta. E un amalgam. Dicția e o parte din arta comunicării. Nu e doar că degeaba eu o să am o dicție perfectă și o să deschid gura larg dacă eu nu o să-ți transmit niciun fel de emoție. Și o să mai stau și așa, da? Nu, adică contează. Dicția este o parte din. Dar contează postura, contează respirația, contează mimica, contează emoția pe care o transmiți. Că toată lumea, cum să scapi de emoții? Dacă scapi de emoții, nici nu transmiți emoții. Iar dacă nu transmiți emoții, nu faci omul care te ascultă să simtă ceva. O să fie ok, informație utilă. Mulțumesc, un fel de Wikipedia cu vocea, știi? 1. Închide gura. Scuze, nu sună frumos, dar asta este. Decât să se audă sau mai bine, pur și simplu închidem gura. Este absolut normal să facem pauze atunci când vorbim. De aceea nu trebuie să ne străduim să suplinim aceste pauze cu sau nu. Până nu demult era în genere un stereotip precum dicția este necesară doar pentru jurnaliști, pentru politicieni, poate pentru actori, artiști, atât. Dar de fapt nu este așa. Toți oamenii care vor să progreseze au nevoie de o dicție frumoasă. Așa este. Eu, în general, aș pune asta ca o disciplină obligatorie din școală și poate să fie, nu știu, poate mai puțin de scurtă durată și să constați mai multe exerciții care să îi scoată pe elevi din bancă, da? Să nu stea doar în bancă, hai, acum citim cupă cu capac, capac cu cupă. Nu, dar să fie ceva interactiv, interesant, care să le dea după aia puterea și încrederea de a vorbi în fața unui public. La noi se asociază vorbitul în public cu amintirile din copilărie când eram scoși în fața clasei. Sau la careu, da. Mai grav. Da. Și, nu știu, mai râdeau colegii de tine, profa mai zicea ceva. Și atunci, știi cum, înțeleg, 30 de copii, hai fiecare, unul mai face o gălăgie, unul mai nu știu ce, n-ai avut timp să te pregătești și ieși și stai, uite așa, și dacă observi, corpul se face, uite așa, da, se strânge tot corpul, da. Și începi să zici ceva și te uiți într-un punct și așa și cam asta. Și poate tu știi mai multe și vrei să le zici,
Dar până și corpul se încordează și nu, nu te lasă să zici nimic. Iar când momentul în care noi o să reușim să reeducăm și să facem acest lucru să fie o plăcere să vorbești în fața unui public, tu îți dai seama cât de mulți oameni ar avea ce să spună din diverse domenii. Deci, lecțiile de dicție nu îți oferă doar o vorbire frumoasă, coerentă, ci încredere în tine. Da. Da. Mai ales că noi, eu ce fac e puțin diferit. De ce cred că lumea și spune că e o terapie? Noi lucrăm în fața oglinzii, am o oglindă imensă în studio și lucrăm în fața oglinzii. Ori este super dificil să lucrezi în fața oglinzii și să te uiți la tine. Pentru că noi ne uităm la noi, nu mi-a curs rimelul, nu m-am pătat, se potrivește asta cu asta, părul așa, dar bine, mulțumesc că am plecat. Dar nu ne uităm la noi ca un tot întreg. Uite cum te uiți tu la mine și cum mă uit eu la tine, da? Nu se întâmplă asta, foarte rar. Și când oamenii se trezesc că trebuie să lucreze în fața oglinzii, toți se duc tare departe de oglindă, am impresia că o să mute canapeaua din loc și n-au nici măcar curaj să se uite la ei. La final, gata, deja au trecut de toate aceste bariere, scot foarte mult din zona de confort. Noi filmăm o mulțime cu lavalieră, cu lumină, ne uităm apoi la televizor, analizăm ce se întâmplă, să vedem. Creăm așa un spațiu de confort, că doar aici, dacă nu o să reușești să ieși aici din zona de confort, unde? Foarte interesantă este discuția cu tine. Continuăm, dar după publicitate. Ilinca, te-am prevenit că avem întrebări de la public. Ești curioasă? Cum să nu? Eu le-am citit și am zis, dacă ceva nu-ți place, asta e. N-ai voie să nu răspunzi. N-am voie să nu răspund, ok. Bine, Vitalie ne aduce acel bol cu întrebările pentru tine. Oamenii sunt activi, totuși, și le mulțumesc pentru asta. Iar tu o să iei câte o întrebare. La toate trebuie să răspund. Hai să încercăm, ok. Ca să nu ne supărăm. Trei. Da, citește-mi voce tare și răspunzi așa cum... Tu. Vrei copii? Ah, ce frumoasă întrebare. Da, sigur că vreau și sunt sigură că o și voi avea copii, da, neapărat. Hai să explicăm. Ziceai că ai doi nepoței? Da, am doi nepoți. Mm-hmm. Deci ești obișnuită cu schimbatul scutecelor. Da. Și acest lucru ți-ar plăcea să-l faci cu proprii copii. Da, cum să nu? Da, sunt sigură că o să am copii și chiar de ce nu curând? Curând. Bine, să-ți iasă. Așa, să fie cu multă bucurie. Mai departe. Spune cel mai lung cuvânt din limba română pe care îl cunoști. Așa, cel mai lung cuvânt în limba română are 45-46 de litere. O, Doamne! Și se numește pneumono-ultramicroscopic silico-vulcanico-nioza. Câți a luat? Nu? Nici nu încerc. Câți a luat să poți să-l pronunți așa? Câteva minute. Da, pentru că eu fac exerciții de dicție în fiecare zi și deja mușchii mei sunt antrenați. Cred că oricât de dificil text mi-ai dat, da, sigur aș avea câteva scăpări, niște bâlbe sau ceva, dar aș citi, nu mi-ar lua foarte mult. Adică dacă cuiva ia un exercițiu de dicție, nu știu, o zi să-l învețe, mie 5 minute 10. Tot toate aceste exerciții le pui și pe TikTok? Da. Ce, ești foarte activ acolo? Din păcate nu mai sunt atât de activ acolo, dar ar trebui să fiu. Pentru că îmi place ceea ce fac și toată lumea râdea de TikTok. Cum așa TikTok? Vai, ce zic, dar nu vă imaginați că dansez acolo. Dansez, dar spunând exerciții de dicție. Deci da. Este un impact, da, asupra da, publicului. Da, este. Hai să vorbim despre conjugarea verbului a vrea. De ce vreau să vorbim despre conjugarea acestui verb? Pentru că deseori aud tu vrei, tu nu vrei. Așadar, conjugăm verbul a vrea la prezent în felul următor. Eu vreau, tu vrei, el, ea vrea. Noi vrem, voi vreți, ei, ele vor. Dacă tu te descurci foarte bine cu toate aceste cuvinte foarte complicate, pe care eu nici nu îndrăznesc să le repet, ai putea fi și o știristă foarte bună? O, dar cum să nu, dar am și fost. Eu am prezentat știri, eu am prezentat emisiuni social-politice, eu am prezentat matinale, am fost reporter special trimis în Polonia, România, în Polonia când a murit președintele Lech Kaczynski, reporter de teren, deci tot ce s-a putut. Pe toate. Da. Și unde te simți cel mai confortabil? Divertisment. Da? Niciodată nu mi-am imaginat. Eu eram sigură că eu vreau să fiu știristă ca Alexandra Stoicescu și Teo Trandafir, care mi-a fost profesoară, era Budinca, tu trebuie să faci divertisment. Și eram, nu,
că mie nu-mi place, mie nu-mi place și uite că am ajuns peste ceva ani să fac, dar da, îmi place, dar îmi place și să citesc știri. Deci îmi dai orice text de felicitare, spre exemplu, și ți-l citesc în cu intonație de știri. Deci monitorul în fața ta, știrile nu te sperie absolut deloc. Doamnelor și domnilor, bună seara și bine v-am găsit la știri. Deci da, ești perfectă pentru rolul ăsta, da? Și zic. Bine, hai să vedem mai departe ce te întreabă pe tine lumea. Ce părere ai despre vloggerii, artiștii, actorii, unii jurnaliști care vorbesc în public la podcasturi cu rusisme în dialect, schimonosesc cuvintele? Mm-hmm. Un pic am abordat în acest subiect, dar foarte așa, da, pe deasupra. Bine, este decizia absolută a fiecăruia. Cum vrea să vorbească și ce vrea să redea prin felul în care vorbește. Bine, dar ei nu au responsabilitate de a educa? Ba da, ba da. Dar cumva, pentru mine, voiam să fac o altă asociere, cumva, pentru mine vorbitul corect e ca și hainele curate. Da, adică, cred că toată lumea vrea să poartă haine curate. Și părăpete, călcate. Și călcate, da. Eu am vrut să zic asta, că Ilinca a venit astăzi cu o cămașa puțin șifonată și a insistat să o calce singură. Singură. Da, cum să ajute nimeni. Cine? Da, cum? Foarte, foarte eu bine. Eu când m-am mutat zilele astea, am chemat trei hamali și eu tot căram cu ei și era, doamnă, dar stai, zic, da, nu pot stau, eu am ceva, trebuie să mă mișc, trebuie să fac. Da, doamnă, dar ne plătiți, noi căream, nu cărați dumneavoastră. Schitați-mi ceva mai micuț pe acolo să fac. Deci tu vrei să deții controlul asupra mai multor lucruri. Nu, dar îmi place să ajut. Adică mi se pare ciudat să stau să mă uit. Știi, mă simt cumva, nu cum, dă măcar ceva să fac divă acolo. Da, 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 sunt, mă iubesc, am grijă de confortul meu și de mine, dar când văd că cineva muncește, nu. Chiar și doamna care vine și face curățenie la mine acasă, deja de foarte mulți ani, eu tot înainte să vină ea mai fac ceva sau când vine ea, tot mai mișc ceva. Eu am pregătit, doamna Larisa, eu aici am făcut ceva. Da. Înțeleg, deci, da, este responsabilitatea fiecăruia, dar să nu uităm că ne ascultă și cei din jur, da? Deci nu avem cum să spunem rochie pidjac. Soare, mie asta mi-a rămas în cap, rochie pidjac, de nu mai pot. Nu știu cine a zis-o. Mai vorbesc și cu prieteni de mei influenceri care mai folosesc rusisme și le-am rugat, vă rog frumos, folosiți-le. Dar când le scrieți, scrieți-le cu litere chirilice. A, sau chirilice, da, în vedere. Uh-huh. Pentru că noi le scriem, nu știu, caroce să fie, spre exemplu, da? Și noi spunem caroce și scriem cu litere latine. Nu, dacă tu tot folosești cuvântul ăla din rusă, folosește-l atunci în rusă. Că l-ai împrumutat din altă limbă. Exact. Adică, da, depinde de ce vrei tu să emani și acum, na, asta e. Eu încerc să-i motivez pe fiecare în măsura posibilităților. Am o întrebare. Când scriem veți prin cratimă? Corect! Niciodată nu scriem veți prin cratimă. De ce nu ești măritată? Deci pentru continuăm. Că mă voi mărita în curând. Așa, ia stai un pic. Ai un inel? Am, da. Am. Felicitări, Ilinca. Mulțumesc. Mersi frumos. Deci, uite de unde sclipirea aia vine, da? Se leagă totul. Inclusiv, da. Inclusiv și de aici. Și înseamnă că ești în pregătiri cumva pentru un eveniment special din viața voastră? Da, în curând va avea loc și un eveniment frumos pe care îl pregătim. Dar mai multe detalii cred că voi fi gata să dau în curând momentan. Încă bine, te întreb doar un singur lucru. Tu te-ai vizualizat de mică în rochie albă de mireasă? Da, cum să nu? Și nu te-ai planificată de mică. Așa. Deci bine, nu dar, e ceva. Dar nu va fi deloc cum mi-am imaginat eu, pentru că eu mi-imaginam întotdeauna și dorința mea cea mai mare era să fie nunta la Moșia Ciuhri, e casa bunicii, noi acolo avem un spațiu. Cine mă urmărește, cred că a văzut poze că întotdeauna când merg acolo postez și cumva era visul meu. Dar pentru că este în Iedineț, e destul de dificil să meargă toată lumea încolo și încă nu avem infrastructura necesară pentru a găzdui atâția oameni și atunci deja cred că va fi pe aici, pe undeva. Ce mult mă bucur! Mulțumesc! Deci, da, dacă ai nevoie, nu știu, de sfaturi, ce să nu cumperi pentru nuntă, mă întrebi. Mersi tare mult! Așa, deci, da, se leagă. Întrebarea cu vrei copii și te-ai spus că vrei și poate foarte curând și acum ai spus-o public că ești foarte îndrăgostită și este și inelușul pe mână. Da, și toate se chiar leagă. Două. Chiar două. Chiar și două. Inelușul l-ai primit în California, acolo? Nu, în București l-am primit. Da, unul în București și unul în Chișinău. De ce două?
Pentru că primul a fost luat așa rapid, în timp ce altul era dat la comandă, dar trebuia cumva... E o istorie și acolo foarte interesantă. Dar da, am două inele de logodnă. Ambele îți plac sau nu mai tare decât celălalt? Nu, ambele îmi plac și am zis că sunt, parcă reprezintă soarele și luna ca piesa lui Pașa care ne reprezintă la Eurovision. Pentru că unul este mai mare și unul mai micuț. Și mă uitam așa și am zis, înseamnă cu un soare și celălalt parcă ar fi luna. Deci băieții care au pus ochii pe tine, asta e băieți. Ești luată. Gata, gata. Bine. În curând cu acte în regulă. Mai departe. Așa, ai fost concediată de la jurnal? Nu, nu am fost concediată de la jurnal. Am plecat în relații bune cu toată lumea și da, sunt ok cu toată lumea. N-am fost concediată niciodată de nicăieri. Nu a fost pentru tine o decizie dificilă să pleci de acolo, luând în considerație faptul că ai muncit mult și ai dedicat o parte din viața ta acestei televiziuni? Da, eu am renunțat la televiziune și am mai rămas la radio vreo jumătate de an, după care am plecat în România. Deci, nu ai fost dezorientată după? Nu, am plecat în România. În România am făcut, am lucrat la o editură, am făcut un proiect cu Casa Regală a României și apoi mai lucrasem la o agenție de PR, dar foarte scurt, câteva luni, pentru că după aia am început afacerea cu hainele. Și doar ce o lansasem și am primit o ofertă să fiu asistentă unui producător din Hollywood care făcea filme cu Steven Seagal. Și am zis, eu mă duc. Și mama îmi zice, cum, tu ai afacere, acum ai lansat-o. Zic, mama, eu haine pot să fac oricând în viață. Dar uite, să văd cum se filmează filme hollywoodiene, eu nu o să am întotdeauna șansa asta și nici nu întotdeauna eu să vreau să duc cafeaua să fiu asistentă. Da? Adică acum ai la 20 și ceva de ani acea perioadă. După nu. Dar la tine ofertele vin singure. Da, serios, au găsit numărul meu pe Facebook și am primit așa un mesaj de la cineva nici măcar nu știam și am zis, sună interesant. Deci data viitoare James Cameron vine la ușa ta și te întreabă. Da, vă rog să vină, dau adresa. Ce i-ai cerut lui Dumnezeu și nu ți-a dat? Cred că pot să-i mulțumesc lui Dumnezeu și Universului pentru tot ce mi-au dat, iar dacă nu mi-au dat ceva ce eu am, din ce eu am cerut, înseamnă că nu era pentru mine. Sau poate nu a ajuns deocamdată. Că noi de obicei, nu că de obicei, dar uneori ne dorim lucruri, dar care nu neapărat ele o să ne facă bine. Sau nu suntem pregătiți pentru ele. Da, sau nu știu, te rogi pentru, vreau să fiu cu omul ăla, și te-ai ajuns, ești cu omul ăla și după aia... Nu e bine. Nu e, compatibilitate între caractere, de exemplu. Da, sau ceva, adică cumva trebuie să vedem și lucrurile din... Dacă nu se întâmplă, înseamnă că, uite, de acolo, de sus, se vede pe ansamblu mult mai clar decât noi vedem aici, da? Da. Deci măcar 360 de grade, nu cred. Da. Și ultima? Și ultima întrebare. Cursurile de dicție aduc un venit bun? Poți să trăiești bine, mersi, făcând doar asta? Despre finanțe. Da, cursurile de dicție aduc venit, da, atât timp cât sunt bine structurate, bine făcute și există un interes, dar cel mai important, există feedback după, pentru că dacă nu ar exista feedback după și oamenii nu ar fi mulțumiți, nici l-ar merge. Da. Vorba merge prin târg ce se întâmplă. Așa că da, aduc venit. În curând voi mai și lansa și alte cursuri și o platformă. Am idei, trebuie doar să le așez pe pagină, să le structurez și să le fac. Pentru că eu fac asta din plăcere. Este vocația mea, dar totodată este și afacerea care mă hrănește. Pe lângă asta, clar, eu mai prezint evenimente, mai am și alte lucruri. Nu doar asta fac, dar în mare parte, da. Ești cumva propriul tău șef. Da. Și îți place asta? Da, cum să nu ador? Pentru că sunt unii oameni cărora parcă le este mai ușor să fie cineva să-i ghideze și ei să se ocupe doar de vocația asta. Fără să se gândească la contabilitate, la cum să promovezi, la TikTok, la nu de știu acord. Ce. Dar tu trebuie să faci toate. De acord, da. E dificil din acest punct de vedere pentru că trebuie să le organizezi. Eu sunt mai creativă, nu sunt foarte bine organizată și la partea administrativă, aoleu. Dar nu am de ales. Adică vreau, nu vreau, trebuie să le învăț. E intrat în ocean, Da. Și atunci, bine, vreau să-mi creez o echipă. Am o mică echipă care mă ajută, dar cu siguranță o să cresc o echipă mai mare, astfel încât să pot să ajung la cât mai mulți oameni, pentru că aș vrea aceste cursuri, chiar dacă ele sunt online, mi-ar plăcea să ajung offline prin școli. Când mă invită cineva undeva, eu merg. Și tare mi-ar plăcea să pot să ajung cât mai departe peste tot prin țară.
Să-ți iasă, Elinca. Este o cauză nobilă. Mersi. Astea au fost întrebările lor. Minunat! Da? Da? A fost ok. Bine. Atunci, haide să continuăm cu ale mele. Te rog. Elinca, impresia pe care tu o oferi celorlalți este de o fată independentă, sigură pe sine, curajoasă, foarte educată. Aici cred că lucrurile se datorează și părinților, în mare parte. Cu siguranță. Legătura ta cu mama este una strânsă? Legătura mea cu familia mea este una foarte strânsă. Mama este cea mai bună prietenă. Datorită mamei, eu fac ceea ce fac, pentru că mama mea a muncit foarte mult cu mine cât eram eu în adolescență și în general în viață. De ce zici asta? Era eu adolescentă rebelă? Nu, da, am fost și rebelă, dar nu, aveam în vedere la felul în care vorbesc. Deci puteam să vin și și mama, vocea, păstrează vocea jos, nu ridica vocea, nu te grăbi. Mama, dar eu vin acasă să te povestesc ție și azi emoțiile pe care eu le simt. Eu acolo doar nu așa am vorbit, dar uite, cu tine eu așa vreau să te povestesc. Eu înțeleg, dar te rog frumos, păstrează vocea jos. Că știi, când emoționăm, și tot aici ridicăm vocea. Deci de acolo se trage. De acolo, pentru că acum când le zic oamenilor, scade tempoul, vocea mai jos și aud pe mama. Zic, mama, uite tu. Da. Tata, eu îi zic Vasiunea. Tatăl meu este Vasile, dar eu îl dezmierd în toate felurile posibile. Ție îți place să petreci timpul calitativ cu toți, da, cu cei din familie. Da. Și ne sunăm și vorbim și povestim. Se explică de ce atât de des erai la București. Și chiar atunci când te-am contactat, ai spus că s-ar putea să pleci la, da, București, încă nu ești sigură, pentru că familia ta e acolo. Iar, da, tu totuși ești aici și spuneai că te simți utilă aici. Da, da. Tata face naveta, vine mai des acasă, bunica mea la fel, deja și ea anul ăsta s-a dus la București, dacă ea mai era în țară. Și da, cam toată lumea e acolo. Dar mă bucur atât de mult că ei sunt toți împreună și că părinții mei văd nepoții crescând și stau în fiecare zi la ei și că bunic mai vede. Sunt mega încântată de acest lucru. Și nu este nici măcar, nu știu, o mică nostalgie în suflet că nu o să toți aici totuși? Nu. Nu? Dacă ar fi aici, eu ce m-aș sta cu ei în fiecare zi? Tot n-aș sta cu ei în fiecare zi, dar așa mă duc odată la ceva timp, stăm câteva zile, o săptămână, da. Nu, mi-e place să văd partea plină a paharului. Acum, și optimistă? Sau încerc să fii? Da, și încerc să fiu și sunt. Când nu sunt, încerc să fiu. Despre calitățile tale am vorbit în mare parte, despre faptul că vrei să schimbi niște lucruri, poate se vor schimba chiar și în școli, vor apărea orele de dicție, să dea Dumnezeu. Hai să vorbim un pic și despre defectele tale. Mm. Unul dintre ele ar fi că nu-ți place să prea stai la bucătărie. Da, dar nu consider asta un defect. Asta nu înseamnă că eu nu știu să gătesc și nu-mi place să gătesc. Da, eu gătesc, doar că gătesc rar, dar când gătesc, gătesc din plăcere, nu din obligație. Eu în acest timp cât eu aș cheltui 2 ore ca să gătesc ceva, eu fac altceva mai productiv. Ziceam, am glumit cu defectele, evident că vorbim doar despre atunci. Nu, și defecte ar fi, sunt încăpățânată. Sunt. Faci așa cum vrei tu. Nu, încerc să ascult. Adică eu pot să fiu încăpățânată și să zic, uite, masa asta este verde, dar dacă tu mi-o să-mi dai argumente și o să mă faci să văd că ea este albă, eu o să te ascult. Eu nu o să fiu, nu, că eu așa am zis și gata. Nu, eu pot să-mi schimb părerea și cred în oameni care își schimbă părerea. Nu cred, gata, asta e părerea mea și punctul, mai mult nu s-a schimbat. Nu, dă-mi argumente, discutăm și da, sigur, poate fi. Întrebări blitz. Pe rapid înainte, te rog. Moldova 1, Jurnal TV sau TVR? Studioul Arta Comunicării. Acceptat. De ce cuvinte fuge Elinca Avram? Nu pot. Cum este Teo Trandafir? Minunată. Chiar? Da, cu mine a fost așa, super atentă, nu doar cu mine, cu tot grupul care eram acolo. Super atentă, se implica, eram acolo, deci da, nu venea pur și simplu bifă, știi? Hai, am vorbit 2-3 cuvinte, v-am zis și pa la revedere. Nu. Poți fi un jurnalist bun fără facultatea de jurnalism? Da, eu n-am facultate de jurnalism. Și ești un jurnalist bun. Am fost, nu mai fac asta, dar am fost, am la activ zeci, sute, mii de interviuri în câte emisiuni am prezentat și în fiecare emisiune aveam minim 2-3 invitați, da, deci dacă e să calculăm, cred că am câteva mii de interviuri. În ce moment din copilărie te-ai întoarce cu orice preț?
În oricare moment în care bunicul meu era în viață. Ce regresi cel mai mult? Nimic. Adică acum să-mi vină rapid un răspuns, deocamdată nimic. Mă bucur de tot ce a fost și clar că am făcut și eu greșeli, pentru că nu există un om care să nu greșească. Dar nu vreau să mă mai biciuiesc pentru ele, doar le accept pentru că sunt parte din mine și cumva poate inclusiv datorită acelor decizii greșite sau gânduri am ajuns unde sunt. Așa că nu o iau pe calea regretului. Și ultima, Elinca, ce te vezi făcând la pensie? Savurând viața. Indiferent dacă ești în California, ori dacă ești în București. Oriunde, savurând viața înseamnă să călătoresc, să pot să petrec timpul cu familia, cu nepoții, cu copiii, să am o familie frumoasă, mare, sănătoasă și da, să savurez fiecare clipă. Îți mulțumesc foarte mult pentru acest interviu, sunt sigură că s-a întâmplat atunci când trebuia. Exact. Și că ai oferit foarte multe lucruri care motivează, mă motivează pe mine și motivează pe ceilalți. Uite, o să fiu foarte atentă azi, începând de azi, să folosesc cât mai puține rusisme. Și, Elinca, pe curând! Mulțumesc tare mult pentru invitație și data viitoare te provoc și la un exercițiu de dicție, da? Cu mare drag! Patru, cinci, șase, șapte, opt, nouă, zece. Asta eu știu și ți-ai pus-o la valiera singură. Te pricepi. Și mi-am scris aici. O să încerc să vorbesc astăzi frumos, că sunt cu tine aici. Încerc. De ce? Picături, asta o să fie... Asta e de la ploaie, da? Da, asta e păi lumea exact o scrie după. Așa relaxant a fost interviul. Da. S-a uitat cineva, eu mă aud? 2-3, eu l-am aprins da. Singură. Și-o departe măsuța de noi? Nu e departe măsuța de noi. Și-am o oglindă din asta mare, de un metru pe doi metri, cu becuri. Uh-huh. Și în, așa groasă. Uh-huh. Și m-am apucat să o mut de pe perete pe altul și pe la jumătate. Sunt tu 40 de chili, oglinda... 44, te rog, 99. La mine 4 contează. Adică eu am perioade în care mănânc, dar tu, pe bune. Eu un 2-3 litri de apă pe zi beau. E mai scurt. Ai zice că sunt perfectă. Ce s-a întâmplat? Eu insist să avem sunet în emisiune. Vreau să avem niște întrebări de la oameni. Supărările nu la mine. Se asmată? Da!